Și asta este prima mea motocicletă de 600. Este un Yamaha XG6 Division, modelul cu ABS. Am cumpărat-o de la licitație, un pic avariată. Are câteva imperfecțiuni care trebuie să le rezolv, dar ținând cont de prețul care am luat-o, adică 1290 de lire, eu cred că e ok. Aici avem o crăpătură mică, care bineînțeles în poze nu se vedea. Se lipește pe interior și se rezolvă. Iar și aici tot așa o crăpătură fină. O să o lipesc și cred că o să fie în regulă. Asta în primă instanță, după care mai vedem. Dacă nu, ne curge o furcă. Parcă asta, uite, se și vede că a curs. Aici e o furcă. Uite ce curs, e? Așa. Nu pornește din cauza că contactul este stricat. Pare rău că am 3 da? Vedem, poate totuși putem să-l rezolvăm. Motocicleta arată într-un mare fel. Din punctul meu de vedere, adică nu puteai să cer ceva mai mult de atâta. Și aici mai avem o crăpătură mică, nu știu, când atrage chestia asta, le fixăm înapoi, nu e nicio problemă. Da, cam așa începe povestea primei mele motociclete de 600. Mă gândeam să-i dăm un nume, ca orice român adevărat, orice lucru al românului trebuie să aibă și un nume. Așa că, ia, lăsați în comentarii ce nume ar trebui să-i dăm motocicletei. E foarte frumoasă, eu sunt foarte încântat de ea. Îmi place culoarea asta foarte mult, mi se pare așa că iese în evidență. Și am ținut neapărat, sau cel puțin asta a fost una dintre dorințele mele și chiar s-a împlinit, să fie varianta full carenată. Ele vin în mai multe variante, semi-carenată, adică are numai până aici, undeva sus așa, și varianta asta full carenată. Bineînțeles și varianta naked, dar acolo nu intrăm în discuție pentru că eu nu am mai vrut să am motocicletă naked. Eu am dorit să fie ceva un sport touring, nu ceva exagerat de puternic, pentru că mie nu-mi trebuie atât de multă putere. Cel mai mult merg în oraș și ture, să zicem, relativ scurte spre medii. Și cred că pentru prima motocicletă e foarte frumoasă. Îmi pare rău totuși că are contactul ăsta stricat. Dar o să vedem ce putem să-i facem. Trebuie să o desfacem, să vedem. Așa că țineți aproape și să vedem cum va evolua povestea noii mele motociclete. Ia uite, deja a prins pânzele pe aici. Trebuie să o curățăm, dar acum plouă și am să-i fac așa o filmare scurtă. Eu nu mă mai satur, aș vorbi de ea în continuu, că deja sunt foarte încântat de ea. Și nici măcar n-am pornit-o. Dar am verificat, uleiul este la nivel, arată foarte bine. Bine, oricum o să-i facem preventiv un schimb de ulei, tot ce înseamnă lichide, schimbăm o motocicletă. Că uleiul și lichidele sunt viața motorului, așa că ia, să ștergem mai puțin. Da. Dar arată într-un mare fel. E prima stock, adică nu avem niciun fel de modificare, cu excepția la manșoanele încălzite. Avem acolo o priză USB și da, e cam tot ce trebuie pentru o motocicletă de începător. Eu zic că e foarte frumoasă și nu mă pot sătura să mă uit la ea. Ce să zic? Să ne vedem cu ea pornită, reparată și asfalt uscat. Hai că a început sezonul. Mâncaur, tata, frumoasă ești. Nu uitați, lăsați un nume în comentarii să vedem ce nume îi punem. Vă salut, riderii mei, și încă o dată asfalt uscat. V-am pupat.